preasfântă născătoare de Dumnezeu, mireasa cerească și veșnică, în sânul tău pur și nepătat, mereu ne-am aflat adăpost și tihnă. În tine, izvor de lumină și de viață, ne-am pus mereu nădejdea neclintită, fiindcă tu, stăpână, ai purtat în pântecul tău neatins pe însuși Hristos, dăruindu-ne-l ca mântuitor. În vreme când întunericul acestui veac ne împresoară și când inimile noastre sunt zdruncinate de ispite și nevoi, la tine ne întoarcem ca la o cetate nebiruită și o păclie nesinsă. Ceea ce ai îngrijit cu dragoste pe unul născut fără de stricăciune, privește spre noi, copiii tăi, cu ochii milostivi și necetata dragoste și dă-ne de azi început bun și curat pentru restul vieții noastre. Îndură-te de rugăciunile noastre, rostite în tăcere sau în vâltoarea vieții, și mijlocește pentru noi cu ele către tronul lui Dumnezeu, pentru ca El să reverse peste noi harul Lui, ce aduce iertare, vindecare, luminare de minte, pace, răspuns bun și virtuțile cele bine plăcute de care avem atâta nevoie. În ceasurile când rătăcim sau ne îndepărtăm în păcate și neputințe de Hristos, cheamă-ne la tine, preacurată, prin vocea ta cea blândă și negrăită. Spală-ne, curățește-ne și fii pentru noi stâlpul și farul ce ne conduce înapoi pe cărările dreptății. Așadar, cu inimi plecate și cu sufletele deschise, îți aducem acum laudă și cinstea cuvenităție. Te slăbim și te preamărim neîncetat, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.